Descoperiți esența celor mai populare cărți de dezvoltare personală pe canalul nostru de YouTube Esența Cărților. Cum mor democrațiile? De Steven Levitsky și Daniel Ziblatt. Rezumat. Prima parte. Introducere în fragilitatea sistemelor politice moderne. Democrația nu se mai termină întotdeauna cu un zgomot puternic, cu un tank în stradă sau cu o lovitură de stat militară violentă. În lumea contemporană, democrațiile mor adesea în liniște, printr-un proces lent, imperceptibil, care are loc chiar în interiorul instituțiilor destinate să o protejeze. Autorii Steven Levitsky și Daniel Ziblatt, profesori la Universitatea Harvard, ne avertizează că prăbușirea democratică din prezent este generată de lideri aleși prin vot popular, care apoi subminează procesul democratic din interior. Această carte nu este doar o analiză istorică, ci un manual de avertizare. Ea ne învață să privim dincolo de suprafața discursului politic și să identificăm semnele timpurii ale eroziunii democratice. Pentru a înțelege geopolitica actuală din SUA, Ungaria, Turcia sau Venezuela, trebuie mai întâi să înțelegem că democrația se bazează pe ceva mai mult decât pe o simplă Constituție scrisă. Ea se bazează pe norme nescrise și pe un angajament comun față de regulile jocului. Schimbarea paradigmei. De la lovituri de stat la eroziune internă. În perioada Războiului Rece, moartea unei democrații era un eveniment spectaculos și brutal. Gândiți-vă la Chile, în anul 1973, unde palatele guvernamentale au fost bombardate. Astăzi însă, metoda preferată este alunecarea autoritară. Un lider carismatic câștigă alegerile promițând că va salva poporul de elitele corupte. Apoi începe să modifice legile, să slăbească presa și să neutralizeze opoziția, toate acestea fiind făcute sub masca legalității. Această metodă este mult mai periculoasă, deoarece este greu de detectat în timp real. Cetățenii continuă să voteze, ziarele continuă să apară, iar tribunalele continuă să funcționeze, dar substanța democrației a fost deja golită de conținut. Testul de turnesol. 4 indicatori ai comportamentului autoritar. Levitsky și Ziblatt propun un set de 4 indicatori comportamentali care ne pot ajuta să identificăm un potențial autocrat înainte ca acesta să ajungă la putere. Acești indicatori funcționează ca un sistem de alarmă timpurie. Primul indicator este respingerea, în cuvinte sau în fapte, a regulilor democratice ale jocului. Acest lucru se observă atunci când un politician sugerează suspendarea Constituției, contestă legitimitatea rezultatelor electorale fără dovezi sau declară că va accepta rezultatul alegerilor doar dacă va câștiga el. Al doilea indicator este negarea legitimității adversarilor politici. Un democrat autentic își vede rivalii ca pe niște competitori legitimi, nu ca pe niște dușmani ai statului. Dacă un lider își numește oponenții trădători, infractori sau amenințări la adresa siguranței naționale, acesta trece o linie roșie periculoasă. Al treilea indicator este tolerarea sau încurajarea violenței. Aceasta este una dintre cele mai clare trăsături ale autoritarismului. Un lider nu trebuie să folosească el însuși forța, este suficient să nu condamne actele de violență ale susținătorilor săi sau să sugereze că atacurile fizice asupra opoziției sunt justificate. Al patrulea indicator este disponibilitatea de a restricționa libertățile civile ale oponenților și ale presei. Dacă un politician amenință că va da în judecată jurnaliștii care îl critică sau că va schimba legile pentru a face mai dificil protestul pașnic, el manifestă o tendință clară spre autoritarism. Portarii democrației. Rolul partidelor politice. O idee centrală a cărții este că publicul larg nu este întotdeauna cel mai bun filtru împotriva demagogilor. Istoria ne arată că figuri extremiste pot deveni foarte populare în perioade de criză. Aici intervine rolul portarilor, adică al partidelor politice și al elitelor acestora. În mod tradițional, în sistemele democratice robuste, partidele politice au avut sarcina de a filtra candidații. Ele funcționau ca un mecanism de selecție care îi elimina pe cei care nu respectau valorile fundamentale ale sistemului, chiar dacă aceștia aveau un succes imens la public.
Autorii dau exemplul lui Henry Ford în SUA, care era extrem de popular, dar a fost ținut departe de mecanismele puterii politice de către liderii de partid ai vremii. Problema apare atunci când partidele politice abdică de la acest rol de gardieni. Din dorința de a câștiga alegerile cu orice preț, unele partide tradiționale aleg să îmblânzească un outsider extremist, crezând că îl pot controla odată ajuns la putere. Aceasta este marea eroare istorică. Levitsky și Ziblatt analizează modul în care conservatorii germani l-au subestimat pe Hitler sau cum elitele din Venezuela l-au văzut pe Hugo Chavez ca pe un instrument util pentru a dărâma vechea ordine, doar pentru a fi devorate ulterior de sistemele pe care aceștia le-au creat. Destrămarea barierei dintre elita politică și mase. Un punct de cotitură important în democrația modernă a fost democratizarea procesului de selecție a candidaților. Deși pare un lucru bun ca poporul să decidă cine este candidatul unui partid, autorii avertizează că acest lucru a slăbit capacitatea partidelor de a bloca demagogii. Fără o selecție riguroasă la nivel de partid, orice persoană cu suficientă vizibilitate mediatică și resurse financiare poate deturna un partid politic. Această vulnerabilitate este esențială pentru a înțelege cum figuri antisistem au reușit să preia controlul asupra unor partide vechi și respectate în întreaga lume. În acest context, democrația devine vulnerabilă în fața propriilor sale mecanisme de deschidere, lecțiile istoriei, Europa și America Latină. Analiza se extinde către cazuri concrete din afara spațiului nord-american. În Ungaria, Viktor Orban a demonstrat cum se poate demantela o democrație prin pași perfect legali. El nu a interzis opoziția, ci a redesenat districtele electorale astfel încât partidul său să câștige mereu o majoritate disproporționată. Apoi, a cumpărat sau a forțat închiderea instituțiilor media independente prin intermediul unor oameni de afaceri loiali regimului. În Peru, Alberto Fujimori a folosit lupta împotriva terorismului ca pretext pentru a închide Congresul și a prelua controlul total. Toate aceste exemple au un numitor comun. Liderul prezintă acțiunile sale ca fiind dorința poporului împotriva unei elite corupte sau a unei amenințări externe. Concluzia primei părți. Am văzut cum democrațiile contemporane sunt amenințate nu de dușmani externi, ci de lideri aleși care folosesc chiar instrumentele libertății pentru a o distruge. Am învățat cele 4 semnale de alarmă și am înțeles de ce partidele politice trebuie să fie prima linie de apărare. În partea a doua a rezumatului, vom analiza normele nescrise care țin democrația în viață, cum sunt capturate instituțiile statului și ce putem face pentru a opri polarizarea extremă care distruge societățile noastre. Cum mor democrațiile? Partea a doua. Garanțiile invizibile. Normele nescrise ale democrației. Dacă ne uităm la Constituția din SUA și la cea a Argentinei din secolul al XIX-lea, vom vedea că sunt aproape identice. Cu toate acestea, parcursul politic al celor două țări a fost radical diferit. De ce? Răspunsul oferit de Levitsky și Ziblatt este că o Constituție, oricât de bine scrisă ar fi, nu poate anticipa orice situație și nu se poate apăra singură. Ea are nevoie de norme, acele reguli nescrise care dictează comportamentul politic civilizat. Autorii identifică 2 norme fundamentale care acționează ca niște balustrade de siguranță pentru democrație. Fără acestea, sistemul politic se transformă într-un război total în care supraviețuirea statului este pusă în pericol. Prima normă este toleranța reciprocă. Aceasta înseamnă acceptarea faptului că adversarii tăi politici au același drept de a exista, de a concura și de a guverna ca și tine. Atât timp cât rivalii tăi respectă regulile constituționale, tu trebuie să îi accepți ca fiind legitimi. Într-o democrație sănătoasă, nu încerci să îți distrugi oponentul sau să îl trimiți la închisoare doar pentru că are idei diferite. Dacă toleranța reciprocă dispare, politicienii încep să își privească rivalii ca pe o amenințare existențială. Iar când cineva este o amenințare la adresa supraviețuirii tale, ești tentat să folosești orice mijloace pentru a-l opri. A doua normă este abținerea instituțională. Acest concept este poate cel mai important și cel mai greu de înțeles. Abținerea înseamnă să nu folosești la maximum puterea legală de care dispui pentru a nu destabiliza sistemul.
Gândiți-vă la un joc de fotbal. Un jucător poate să execute fiecare aut sau lovitură liberă într-un mod care să enerveze adversarul sau să tragă de timp la limită, dar nu o face pentru a păstra spiritul competiției. În politică, un președinte poate avea dreptul legal de a emite ordonanțe de urgență sau de a numi judecători, dar dacă abuzează de acest drept pentru a ocoli Parlamentul sau pentru a-și proteja prietenii, el distruge norma abținerii. Într-un sistem fără abținere, fiecare ramură a puterii folosește legea ca pe o armă împotriva celorlalte. Rezultatul este un blocaj total sau o dictatură mascată, cucerirea arbitrilor și cumpărarea jucătorilor. Un autocrat modern nu începe prin a desființa instituțiile, ci prin a le captura. Levitsky și Ziblatt folosesc metafora jocului de fotbal. Dacă vrei să câștigi un meci în care regulile nu te avantajează, nu încerci neapărat să elimini echipa adversă de pe teren, ci încerci să mituiești sau să controlezi arbitrii. Arbitrii într-o democrație sunt sistemul judiciar, serviciile de informații, agențiile fiscale și forțele de ordine. Aceștia ar trebui să fie neutri. Un lider cu tendințe autoritare va încerca să înlocuiască profesioniștii independenți din aceste instituții cu oameni loiali. Odată ce arbitrii sunt oamenii președintelui, aceștia pot fi folosiți pentru a investiga opoziția, pentru a trece cu vederea corupția guvernamentală și pentru a valida legi care restrâng libertățile. Această capturare se face treptat. Se începe cu presiuni subtile, apoi cu demiteri sub pretexte administrative, până când întregul aparat de stat funcționează ca un scut pentru lider și ca o sabie împotriva criticilor. Subminarea presei și cooptarea sectorului privat. În timp ce dictatorii din trecut închideau televiziunile cu forța, autocații de azi folosesc metode mai rafinate. Ei folosesc arbitrii, capturați pentru a amenda publicațiile critice până când acestea dau faliment, sau, și mai frecvent, încurajează oligarhi prieteni să cumpere marile trusturi de presă. Rezultatul este o presă care nu este oficial cenzurată, dar care practică autocenzura sau care este inundată de propagandă. Astfel, adevărul devine o chestiune de opinie, iar cetățenii nu mai pot distinge între fapte și manipulare. Această pierdere a bazei comune de realitate este esențială pentru succesul oricărui lider autoritar. Polarizarea extremă. Motorul prăbușirii. De ce acceptă cetățenii aceste abuzuri? De ce nu se revoltă susținătorii unui lider atunci când acesta încalcă normele democratice? Răspunsul este polarizarea. Când o societate este divizată profund pe linii identitare, religioase sau rasiale, politica încetează să mai fie despre politici publice și devine despre supraviețuirea grupului. Dacă eu cred că victoria taberei adverse ar însemna sfârșitul modului meu de viață sau distrugerea țării mele, voi fi dispus să accept orice abuz din partea liderului meu, atâta timp cât acesta mă protejează de acei dușmani. Polarizarea transformă cetățenii în partizani orbi. Ei nu mai votează pentru un program, ci împotriva celeilalte tabere. Această teamă paralizează mecanismele de autocorecție ale democrației. Liderii autoritari știu acest lucru și fac tot posibilul să alimenteze ura și diviziunea, deoarece o societate unită este mult mai greu de controlat. Cum putem salva democrația? Levitsky și Ziblatt nu ne oferă doar un diagnostic sumbru, ci și câteva direcții de acțiune. Salvarea democrației nu se face prin mai multă polarizare sau prin folosirea acelorași tactici murdare, ca ale autocaților. În primul rând, este nevoie de coaliții largi. Democrații trebuie să fie capabili să colaboreze cu oameni cu care nu sunt de acord în privința taxelor sau a serviciilor sociale, dar cu care sunt de acord în privința valorii fundamentale a democrației. Apărarea instituțiilor trebuie să fie mai importantă decât agenda politică de moment. În al doilea rând, partidele politice trebuie să își recupereze rolul de gardieni. Ele trebuie să aibă curajul de a izola extremiștii, chiar dacă aceștia aduc voturi pe termen scurt. O victorie electorală nu merită prețul distrugerii sistemului democratic. În al treilea rând, trebuie abordate cauzele profunde ale nemulțumirii populare. Oamenii nu se întorc către demagogi fără motiv. Inegalitatea economică, sentimentul de marginalizare și lipsa de perspectivă sunt combustibilul care alimentează autoritarismul.
O democrație care funcționează doar pentru unii nu va fi apărată de toți. Recapitulare. Cele 5 idei esențiale. Pentru a încheia acest rezumat, iată cele 5 concepte cheie pe care trebuie să le rețineți pentru a înțelege geopolitica și riscurile democratice actuale. 1. Democrațiile mor din interior. Loviturile de stat militare sunt rare astăzi. Prăbușirea are loc sub masca legalității, prin lideri aleși care erodează instituțiile pas cu pas. 2. Testul de turnesol funcționează. Putem identifica liderii periculoși după modul în care se raportează la regulile jocului, la legitimitatea oponenților, la violență și la libertățile civile. 3. Constituția nu este suficientă. Democrația depinde de norme nescrise, în special de toleranța reciprocă, acceptarea oponenților ca fiind legitimi și abținerea instituțională, utilizarea cu prudență a puterii legale. 4. Capturarea arbitrilor este tactica principală. Autocrații nu distrug tribunalele sau agențiile de control, ci le umplu cu oameni loiali pentru a le folosi ca arme politice. 5. Polarizarea este inamicul libertății. Când politica devine un război existențial între identități, cetățenii devin dispuși să renunțe la normele democratice de teamă ca tabăra adversă să nu câștige. Abonați-vă pentru un flux constant de înțelepciune și evoluție personală la canalul nostru de YouTube, Esența Cărților. Vă rugăm să dați un like, share și subscribe.